Bună, Rac! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine ce urmează în ceea ce privește persoana aceasta care vine înspre tine în următoarele 7-8 zile din punct de vedere energetic și vom vedea mai întâi folosind acest oracol. Este vorba despre Whispers of Love, din câte mi-amintesc. Și să vedem pentru Rac. Ce mesaj are Universul pentru tine? Mesaj în ceea ce privește sentimentele acestei persoane pentru tine. Găsesc aceste cărți de oracol extrem de interesante, din ce în ce mai interesante, mai ales în ceea ce privește imaginea din aceste cărți. Avem numărul 18, numărul 40 și numărul 41. Acest card de oracol de la baza pachetului te îndeamnă să faci ceva pentru altcineva, să îți oferi atenția ta unei alte persoane, să dai dovadă de dragoste pentru o altă persoană și iubire. Și asta prin gesturi mici, prin atenție, comunicare, un cadou mic sau ce știu eu. Îmbrățișează emoțiile tale, permite sentimentelor tale să iasă la suprafață și să fie acceptate. Văd aici la baza pachetului și da, nu știu dacă ați citit Letting Go de David R. Hawkins, pare mi se. Eu mi-am propus să o citesc în fiecare an, pe cât posibil, bineînțeles. Și el vorbește foarte mult despre faptul că, bine, el este și cel care a făcut acea scala conștiinței prin care, nu știu, cred că recunoștința este la 550 potrivit acelei scale. Și tot așa. Iubirea, pacea sunt cele de vibrație înaltă, începând de la curaj în sus. Cred că v-am mai povestit despre aceste lucruri. Dar noi avem momente în care, nu știu dacă voi ați observat acest lucru, avem momente în care emoțiile noastre ne cuprind, mai ales atunci când sunt anumiți trigger din exterior, cel puțin la mine astfel este. Și e ca și cum un val de sentimente se ridică din corpul meu. Nu știu dacă e la toată lumea astfel, eu bănuiesc că e ceva asemănător, poate că pentru fiecare percepția este diferită, însă lucrurile în fundamental sunt de fapt asemănătoare pentru toți dintre noi și asta se întâmplă pentru că corpul nostru ne cere atenția. Asta se întâmplă pentru că în corpul nostru există anumite sentimente care sunt blocate și se cer să fie observate. Nu să acționezi conform, să zicem, furiei sau conform ranchiunei sau conform resentimentelor care pot să te cuprindă, dar să observi acea energie, pentru că astfel acele sentimente, prin observare, și îți vei da de asta seama în timp. Prin observare, acele sentimente se vor transmuta și asta înseamnă și alchimizare. Și vei ajunge la ceea ce vei trece dincolo de aceste sentimente. Poți de asemenea să te întrebi ce este dincolo de acest sentiment, de vinovăție, să spunem, sau de ură sau de furie, ce este dincolo de acest sentiment. Dar pentru asta e necesar lucru cu noi înșine și am luat-o pe o tangentă destul de care ne îndepărtează de citirea noastră. E doar o paranteză și luați-o ca atare
Și văd aici, be in the present and dream of the future. When we dream, everything is possible. Fii în prezent și visează la viitor. Atunci când noi visăm, totul este posibil. Da. Fii în prezent, cu siguranță nu rămâne nu încerca să... Bine că doar tu nu încerci să rămâi blocat. Nu te lăsa blocat în acele tipare care te fac de fapt să retrăiești trecutul. Fii cât mai mult în prezent, chiar în activitățile de zi cu zi, în activitățile mari sau mici de zi cu zi. Încearcă cât mai mult să aduci din prezența ta în acele evenimente, în acele lucruri pe care tu le faci. Spun asta pentru că și eu încerc acest lucru, adică eu am meditat foarte mult, de-a lungul timpului foarte mult, dar mi-am dat seama că trebuie să aduc acea stare de prezență, de calm, de liniște în fiecare activitate și în fiecare interacțiune cu cei din jurul meu. Și asta încerc cât mai mult în ultimul timp. Hai să vedem acum în ceea ce privește tarotul și în ceea ce privește această persoană care vine înspre, poate că un val de emoții te-a cuprins, nu știu dacă sunt pozitive sau mai puțin pozitive, dar ești îndemnat să ieși cumva în întâmpinarea celor din jurul tău. Hai să vedem acum în ceea ce privește această persoană. A venit un împărat întors. Nu am să iau această carte. Împăratul întors poate să vorbească despre o altă carte. 3 de spade. E ceva ce fie această persoană se simte rănită, fie e o trădare aici, e o decepție, Hai să vedem ce ne spun cărțile. Deocamdată asta avem. În ce simte, ce gândește, ce intenții are. Cărțile sunt gata și nu mă mai lasă să vorbesc. Cred că și tu ești nerăbdător, nerăbdătoare să primești steaua. Steaua anunță faptul că tu vrei să mergi în direcția cuiva din trecutul tău. Și poate că te simți blocată, încerci să repari ceva aici, poate este și o distanță între tine și această persoană. Am văzut atât 6 de spade cât și faetonul aici. Vrei să mergi în direcția cuiva din trecutul tău și vrei vindecare cu această persoană. Deci e posibil ca între tine și această persoană să fie existat ceva care la nivel sufletesc se cere vindecat. Ok, avem prințul de spade în sentimente, asul de bâte în gândurile sale, 9 de spade în intenții, regina de bâte în felul în care se arată, 10 de spade, am simțit că e ceva cu rana aici, cu acel 3 de spade și împăratul întors. Îndrăgostiții este în provocare. E cumva ca și cum tu ai fi decisă pentru a lăsa în urmă această conexiune, pentru a te despărți de această persoană, pentru a pune punct, dar există și această atracție care este tocmai în mijlocul ecuației. Și poate de aceea tu ești îndemnată să faci ceva pentru altcineva, pentru această persoană. Ce avem în viitor? Pajul de monede. E ca o oportunitate, ceva ce se arată în planul concret. Sfatul pentru tine, roata norocului. Ok, să schimbi ceva. Și în planul financiar, 6 de bâte. 6 de bâte, măcar aici e minunat. 6 de bâte poate să anunțe o victorie, o reușită în planul acesta material, financiar.
poate că sunt persoane, poate că nu există o abundență și foarte mulți bani în viața ta, poate că nici nu este atât de important lucrul acesta pentru tine, cât foarte mult văd apreciere din partea celor din jur, văd faptul că te respectă, văd faptul că tu te întorci în comunitatea ta, întorci, bineînțeles, la modul metaforic vorbind, nu neapărat că ai fi fost plecat, dar ai o contribuție aici în comunitatea ta, ai poate chiar o reușită. Ok, hai să vedem. Prințul sau cavalerul de spade, cum mai este denumit, acest card de oracol din sentimentele sale. Cred că această persoană are multe de spus și multe de transmis și foarte mult adevăr și cu foarte mult patos și cu foarte multă repeziciune. E ca și cum informația de aici te copleșește și vrei să o ții la distanță. Și comunicarea între tine și această persoană. De ce? Asul de cupe, pentru că are sentimente pentru tine. Are sentimente pentru tine. Și poate că simte că această conexiune e ceva pe destin. Roata norocului avem la baza pachetului, regele de monede, cavalerul de cupe. Da, această persoană are sentimente pentru tine, doar că felul în care o arată, felul în care arată acest lucru cred că e copleșitor. Se arată ca o persoană magnetică cu această regină de bâte, o persoană focoasă, plină de viață, o persoană luptătoare aici și care știe cum să obțină ceea ce își dorește, dar la tine avem 10 de spade. De ce îndrăgostiții în provocare? Steaua. Și steaua o avem și aici. Steaua poate să anunțe și o legătură cu un vărsător sau o persoană cu marcaje pe vărsător. Gemeni avem aici. Bineînțeles, acum îmi dau seama, faetonul aici ești tu. Poate ai un nivel de popularitate foarte ridicat. Ești foarte bine văzut. Pentru că și asta îmi sugerează că ar fi mai ales în planul acesta material. Financiar. Eu am cerut pentru planul financiar. Ai respectul lumii, ai atenția celor din jur. Și totuși, de ce e provocare acest lucru? Roata norocului la baza pachetului. De ce e provocare? Eu cred că este vorba despre o atracție puternică între voi. Dar e ceva ce fie această persoană a făcut și te-a făcut să te simți strădată. Trădată. De ce regina de bâte, nu de spade? Regina de bâte este în felul în care se arată această persoană. Și, bineînțeles, am discutat puțin despre această regină. Poate să anunțe faptul că ai de a face cu un semn de foc, un săgetător, leu, berbec. De ce regina de bâte? 3 de spade. Și soarele. Poți să ai de a face cu un leu. Îmi dă sentimentul că această persoană vrea să repare această inimă rănită. Și uite ce... avem aici 3 spade și spade care au străpuns inima. Inima mai poate duce și la o legătură de trio, pentru că aceste 3 spade sunt legate de acest fir roșu. Văd și sânge care poate să vorbească despre durere.
și despre rană sufletească. Hai să vedem mai departe ce este cu acest as de bâte. Asul de bâte. 9 de spade. Fie această persoană primește inspirație din planul acesta divin. Da, așa este. Pentru faptul că tu vrei să pui punct aici, pentru faptul că tu vrei să te detașezi cu acest 8 de cupe de această conexiune și la tine simt foarte mult lucrul acesta cu acest 10 de spade. E ca o încheiere de capitol, de conexiune. Și această persoană, în gândurile sale, primește ca un fel de inspirație din partea planului celest, care îi transmite acest lucru, această distanțare, detașare a ta. De ce 10 de spade în sentimentele tale pentru această persoană? O carte, te rog. Ok. 10 de cupe și a venit lateral. 10-10, iarăși anunță o încheiere și cavalerul de bâte. Poate că percepe această persoană, da, percepe această persoană într-un mod mai, îmi vine să spun flaky, așa, deși aproape că nu are sens, un pic cuț mai superficială. Te văd pe tine aici cu faetonul, aici este faetonul, The Chariot, și regina de spade. Pe tine te văd foarte mult în discernământ, să spunem așa. Știi să discerni lucrurile și ai ajuns în ceea ce privește această persoană la un adevăr care nu îți place. Și asta parcă te-a făcut să... E ceva ce ți-a displăcut aici. Și te-a făcut să îți pierzi din sentimentele care existau la un moment dat. Cu acest 10 cupe lateral, e ca și cum acest 10 de cupe cândva a fost în poziția sa normală, dar acum s-a cam răsturnat. De ce 9 de spade? Lucrul acesta îngrijorează pe această persoană, are nopți nedormite, e totuși în intențiile sale. De ce 9 de spade în intenții? Pajul de cupe, poate vrea să își ceară iertare cu ceva anume. Și 7 de spade. Dar să știi că nu văd ceva foarte onest. Cu acest 7 de spade și soarele și magicianul, poate fi și o energie guvernată de soare sau de Mercur. Nu văd intenții foarte autentice, să spun așa. Pajul de monede este în viitorul apropiat și pajul de monede anunță o oportunitate de comunicare. Un copil, poate dintr-un semn de pământ, poate să fie important aici. De ce pajul de monede? 3 de monede. E colaborare. Și îndrăgostiții din nou. Poate ai de a face cu un gemeni, pentru că l-am văzut și aici. Poate veți colabora în planul acesta material, poate lucrați împreună iarăși. Aici văd în acest 3 de monede un munte. Muntele poate să însemne obstacole, dar poate să însemne și un drum pe care
îți dorești să îl inițiezi, un drum pentru succes. Cred că mai este un oracol, dacă nu cumva oracolul frunzelor de ceai, care prezintă muntele ca fiind drumul spre succes. Pentru a ajunge în vârful acestui munte, pentru succes, tu ai nevoie să urci acest munte. Poate studiezi ceva anume, poate și aveți nevoie să colaborați, dar având și acest card îndrăgostiții mai poate să vorbească despre o alegere luată cu sufletul. Și alegerea aceasta arată faptul că veți colabora. Există o oportunitate de a interacționa aici. De ce roata norocului în Zece de monede. În sfatul pentru tine. 10 de monede este cartea comunității pentru mine. Și uite, faetonul este la baza pachetului, cartea ta. Roata norocului arată că tu trebuie să schimbi ceva din atitudinea ta față de această persoană și e ca și cum... Bine, deja a venit acest 3 de monede care poate fi și ca un sfat pentru tine, acela de a colabora. E ca și cum... Să dai dovadă de angajament. Uite, spun cu inima îndoită, pentru că am văzut aici aceste cărți. Dar asta văd în sfatul pentru tine. De ce 6 de bâte? De ce acest 6 de bâte în planul financiar? Ups, a căzut cartea moartea, pare mise. Cartea moartea și-a venit în poziția sa normală, naturală, adică nu invers. Cartea moartea anunță schimbare, anunță transformare. Cartea moartea mai este denumită cartea moartea și renaștere. Și asta pentru că universul intervine, pentru că e ceva ce nu mai funcționează și de care tu te ții cumva. Și văd și un 9 de monede. 9 de monede în planul acesta financiar. Scuze. 9 de monede în planul acesta financiar anunță faptul că stai bine, la fel ca și acest 6 de bâte, dar nu știu de ce a venit acest card moartea. 2 de monede. Tu poate oscilezi, poate nu ai încredere suficientă în tine, nu îți asculți suficient intuiția, văd aici Marea Preoteasă, tu ai ceva de oferit aici lumii cu acest 6 de bâte. Dar e ca și cum îți refuzi acest lucru. Da, uite, 4 de cupe. Ai o anumită cunoaștere cu această Mare Preoteasă, o anumită cunoaștere care îi poate ajuta pe cei din jurul tău și care este tocmai că este și apreciată. Odată ce tu te vei decide să o împărtășești, este și apreciată. Avem 6 de bâte aici. Hai să vedem din acest oracol, Mystic Forest se denumește. Ce avem pentru tine? No problem. Nicio problemă. Nu ești menit să ai probleme și să lupți pe calea ta tot înainte. Eliberează-te de grijile ego-ului tău și imaginează-ți cum
pereții tăi se dărâmă. Tu deja ai câștigat. Iarăși, aceeași idee cu acest 6 de bâte pe care îl avem aici în planul financiar. Tu deja ai câștigat. No problem. Ok, cam atât pentru această citire, dragă rac. Dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași un feedback al tău și o apreciere, desigur, pentru că ajută canalul și îți mulțumesc și toate bune!